Vânătă în prută cu roșii și cașcaval. Gătim cu căsuța mea din produse lactate naturale de calitate. Tăiem în jumătate o vânătă pe lungime. Feliem interiorul așa cum o fac eu. Condimentăm cu puțină sare și adăugăm câteva cubulețe de unt. Coacem 30-35 de minute la temperatura 190 de grade Celsius. Între timp pregătim umplutura. Amestecăm o roșie tăiată cubulețe, adăugăm o lingură de tomate și un cățel de usturoi răzuit. Condimentăm cu sare, piper negru, oregano și un praf de zahăr. Adăugăm umplutură peste vinetele coapte . Presurăm cu cașcavalul nostru răzuit și cașcaval tare răzuit. Întoarcem vinetele în cuptor încă pentru 7-8 minute. Servim vânăta cu microplante. Iar noi vă mulțumim pentru vizionare. Poftă bună!